Mama, suflet de stea, gând de izboare, lacrimile îți sunt mărgăritare, dulce al meu cânt, vis și iubire, sfânt legământ, între suspine, frumoasă mea mamă, rază de soare, creația Domnului. Să mea mamă, rază de soare, creația Domnului nemuritoare. Ochi de lumină, petale de nori, chipul tău, mamă, icoane și dor. Din taina divină, a fiile din cer, pământul ajunse. Noi am revenit astăzi iar în casa dumneavoastră. Noi astăzi am revenit pentru cam prima zi anului 2021. Să vă urăm un an nou plin de inspirație, plin de sănătate, plin de bucurie. Astăzi, pe 1 ianuarie 2021, știm că vă sărbătoriți și ziua de naștere. Și la aceste felicitări s-au alăturat câteva persoane dragi dumneavoastră. Astăzi, în această zi frumoasă, cineva drag v-a urat un sincer la mulți ani. Dar nu știu de ce, noi copiii uităm să spunem mulțumesc. Anume din acest motiv, vreau să încep felicitarea cu mulțumesc. Astăzi, mamă, îți sărbătorești ziua ta. Astăzi, mamă, ai început un nou capitol al vieții tale. Astăzi, mamă, ar fi trebuit să stăm alături de tine, să te îmbrățișăm și să spunem la ureche, mama, te iubesc, dar noi suntem departe și nu putem face acest lucru. Însă, în măsura posibilităților, astăzi, mamă, încercăm să-ți aducem zâmbetul pe buze. Astăzi, mamă, vrem să-ți mulțumim pentru toate momentele frumoase care le-ai făcut pentru noi. Îți mulțumim pentru copilărie, îți mulțumim pentru maturitate. Îți mulțumim că întotdeauna ești alături de noi, ne sprijinești. Îți mulțumim că întotdeauna tu ne-ai oferit tot ce ai avut mai bun. Astăzi, mamă, ne închinăm în fața înțelepciunii tale. Îți suntem recunoscători pentru tot ce ai făcut. Te rugăm, mamă, să fii alături de noi mulți, mulți, mulți ani înainte. Mereu tânără, mereu frumoasă, mereu cu inima blândă, bună. Tu, mamă, ai fost și ești icoana vieții noastre. Astăzi, mamă, la cei 47 de ani, noi îți urăm multă sănătate, multă bucurie, multă fericire. Fie ca anul 2021 să vă fie un an plin de sănătate, plin de bucurii și de aspirații înalte. Bunătatea, liniștea, generozitatea să fie mereu prezentă în viața dumneavoastră. Am în mână o tortă. Am aici vârsta pe care o împliniți nevastă. Viața este ca o carte. Și astăzi începe cel de-al 47-lea capitol. Fie ca viața dumneavoastră de astăzi înainte, chiar dacă până acum au fost momente frumoase, momente mai puțin frumoase, vă doresc să aveți o viață dulce, dulce, o viață frumoasă
și o viață care să fie doar în culori roz. Vă puneți o dorință. Mulți ani trăiască, la mulți ani. Mulți ani trăiască, la mulți ani. Multă sănătate, multă fericire și prosperitate. Realizări cât mai frumoase. Dorința v-ați spus-o? Da. La mulți ani, scumpa și adorabilă noastră mămică, este momentul să începi un nou capitol din viața ta. Dragă mamă, fie ca anul care vine să se așterne în fața ta precum paginile unei cărți care așteaptă cu nerăbdare să fie scrisă. Sperăm ca paginile tale să fie scrise doar cu amintiri frumoase, doar cu amintiri de neuitat. Astăzi suntem binecuvântați, mamă, să facem parte din familia care e formată împreună cu tata. Astăzi, draga mea soție, sunt binecuvântat să fiu soțul tău. Astăzi este ocazia noului an în care ai pășit cu încredere. Astăzi, cu ocazia zilei tale de naștere, dorim ca Domnul să-ți dea nenumărate motive de a sărbători alături de cei apropiați. Îți dorim să fii tu însuți, mama. Îți dorim să fii fericită. Îți dorim să fii independentă. Îți dorim că odată cu trecerea timpului să fii și mai fermecătoare, să fii și mai înțeleaptă. De ziua ta îți dorim mai mult de viață, toți fericiți și sănătoși. Te iubim enorm și vrem să fii cea mai fericită. Să fii respectată la locul de muncă și să fii adorată de prieteni pentru inima ta bună, mama noastră. Fie ca micile noastre certuri să rămână în trecut, iar cu fiecare zi ce trece, înțelegerea și dragostea noastră să fie tot mai puternică. Ne-ai iubit la fel de mult pe cât noi te-am făcut să suferi. Mamă scumpă, dorul pentru tine e prea mare și nu poate fi potolit. Dar nu fi supărată, mamă dragă. Îți promitem că într-o zi vom alerga spre tine fără zăbavă. Într-o zi vom alunga singurătatea pentru totdeauna, când îți vom aduce nepoții să ai grijă de ei așa cum știi tu mai bine. La mulți ani, draga noastră! Cu mult drag, fiica, Mariana, Victoria, Maria, Gineri, Pavel, Andrei și Dumitru, fiul Andrei și scumpul și iubitul soț, Iura. La mulți ani, cu sănătate, Domnul să vă dea de toate, poate un strop de fericire, poate un strop de iubire, să fiți sănătoase, să fiți fericite. Eu vă ofer această felicitare, o felicitare astăzi, dacă îmi permiteți, să vorbesc de la persoana întâi. Astăzi, mamă, poate trebuia de multe ori să suferi în flori, însă nu am făcut-o. Mamă, de multe ori ți-am oferit lacrimi, însă astăzi ne cerem iertare pentru tot. Astăzi îți oferim acest buchet de flori, în plină iarnă, când afară este frig. Noi vrem să-ți încălzim inimile. Și nu ar fi frumos dacă acest buchet de flori ar fi oferit de mine, dar ar fi mult mai plăcut pentru dumneavoastră dacă acest buchet de flori ar veni din mâinile acelei persoane care vă iubește și vă respectă. Domnul Iurie, sunteți onorat! De la pământ la cer te iubesc și viața mea ți-o ofer. Noi doi trăim același vis, o poveste. La fiecare sărbătoare este binevenită șampania și această masă are pe ea bucate nespus de multe. Dar această masă va fi foarte frumoasă dacă va fi servită împreună cu această șampanie. Această șampanie va fi deschisă de soțul dumneavoastră. Pentru că
Acest pământ de 47 de ani cunoaște o femeie frumoasă. O femeie care are o inimă mare și plină de bunătate. Avem un coș cu multe, multe vitamine. Este primul coș care am dăruit în acest volum mare. Este un coș plin cu vitamine pentru că copiii dumneavoastră și soțul dumneavoastră vrea să trăiască o viață la dumneavoastră, să aveți sănătate multă, multă. Dacă anul acesta, 2020, a fost marcat prin accesori permanent cu masca, vrem ca anul 2021 accesori permanent să fie zâmbetul. Iar pentru a avea zâmbet, trebuie să aveți sănătate. Și noi vă oferim aceste vitamine care o să vă ofere sănătate. Poziționez, Anita. Avem un cadou pe care dumneavoastră, de foarte mult timp, vi l-ați dorit. Și dacă totuși sunteți în toiul de reparație, acest cadou va fi foarte binevenit pentru a vă lumina casa și a lumina viața. Cum credeți ce poate fi aici? Nu știți? Noi o să lăsăm dumneavoastră să-l deschideți. Eu o să fac cum? Un construcție. O lustră. Și pot eu spun, îmi doresc mult sănătate la familia mea. Când mi-a făcut așa cadou, și îi doresc succese, care la învățătură, care în viață. Cu soții îi doresc sănătate și bucurie și vesel că stai. Altceva nu pot să-i doresc, nică bani. Nu pot să-i doresc, dacă are sănătate, bani. O să vină. Mariana, tot așa îi doresc succese. Tot ce sunt pus în plan să-și realizeze, să-și îndeplinească. Lubica tot așa, doresc sănătate. Lupamba, Andrei, la Jini, tot așa le doresc sănătate și fericire. În familie să bucuri unul cu altul. Noi la fel vă dorim mult sănătate, mult prosperitate în anul 2021. Să vă aducă liniște, sufletească, pace și bucurie în familia dumneavoastră. Și dacă totuși, până acum, am vorbit de la persoana întâi, aș vrea tot de la persoana întâi să vă îmbrățișez călduros din partea fiicilor dumneavoastră. La mulți ani! Bravo! Bucurie, fericire în casă, stimă de la toți 4 copii să ai! Mulțumesc! Eu tot așa vă doresc mult sănătate, fericire. Și vă doresc la toți patru, mulțumesc tare din suflet! La mulți ani și vouă, un an nou fericit. Întrecea.
Mulțumesc! Și vouă tot așa vă doresc un an fericit! Hai, mulțumim de asemenea! Noi la fel vă dorim un an nou plin de realizări frumoase, aspirații înalte, lumină și pace în familia și familie. Familie vă! Mulțumim! Mulțumim! Mulțumim frumos! Seară bună! Chiar o felicităm pe doamna cu 47 de floricele, nu știu că sunt cu șuleț și așa, dar mulți înainte. Și de doamne, e o surpriză foarte plăcută din partea lor. Mariana, stima, stima. Bravo, Mariana. Mama e una. Mama e una. Nu știu mai multe. Mama e una. Răbună, dar e mama. Un cuvânt, dar face o mie de gânduri, o mie de idei. N-am, eu sunt foarte bine, super. M-a crescut mama în poală, de la leagăn până la școală. Zile întregi și nopți de rândul, mi-a vegheat somnul și gândul. M-a învățat să gânduresc, să zic mamă, să zâmbesc. M-a învățat apoi prin casă, primii pași până la masă. Mamă bună, mamă dragă, te iubi o viață întreagă, te iubi o viață întreagă, mamă. Pentru tot ce ai făcut, pentru că tu m-ai crescut, pentru că tu m-ai crescut, măicuțo. Mulțumesc, măicuță sfântă, pentru viața ce mi-ai dat. Îți mulțumesc, ființă blândă, și pentru grija ce ai purtat. M-ai învățat ce este bine, și pentru aceasta te iubesc. Mă rog acum pentru tine să-mi fie aproape cât trăiesc. Mamă bună, mamă dragă, te-o iubi o viață întreagă, te-o iubi o viață întreagă, mamă. Pentru tot ce ai făcut, pentru că tu m-ai crescut, pentru că tu m-ai crescut, măicuțo. Steaua de pe cer arzând, în miez de noapte sclipitoare. Ești chipul sfânt frumos și blând, și fără asemănare.